Începând de astăzi, 133 de locuri sunt vacante, iar șomerii sau persoanele interesate pot consulta mai multe oferte la sediul Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă din Mehedinți. De la începutul anului, numărul celor care au beneficiat de asistență din partea Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă din Mehedinți a fost într-o continuă creștere. În ceea ce privește ofertele de serviciu, există un număr de 133 de locuri de muncă vacante. Șomerii pot consulta aceste oferte la sediile Agențiilor Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă din Mehedinți. Administrator imobile 1 loc, asistent manager 1, ajutor ospătar 5, ajutor bucătar 1, bucătar șef 1, controlor calitate 1 loc, consilier juridic 1, dispecer 5, dulgher 6 locuri, electrician 1 loc, femeie de serviciu 8, fierar betonist 3, faianțar 1 loc, finisuri interioare 5, inginer mecanic 1, îngrijitor spații verzi 1, instalator sanitar 2 locuri, lucrător pe autocompactor 4, menajeră 1 loc, muncitor necalificat în construcții 16, muncitor necalificat în alte domenii de activitate 6, mecanic auto 3 locuri, operator fabricare hârtie 5, ospătar 8, pizar 5 locuri, presator produse stratificate 1, supraveghetor hotel 1, șofer 7, sortator deșeuri 10, stivuitorist 3 locuri, tâmplar 1 loc, zugrav 1 loc și 17 locuri pentru persoanele care au calificarea de zidar. În următoarea perioadă se vor pregăti 7 cursuri de formare profesională care se adresează șomerilor înregistrați la AJOFM. Cursurile se vor desfășura la cerința operatorilor economici care au nevoie de personal pentru afacerile pe care le coordonează. Facem înscriere pentru a începe cursuri în meseriile de tâmplar universal, babysitter, ospătar, bucătar, femeie de serviciu, îngrijitor spații verzi și agricultor, culturi vegetale și creșterea animalelor. Orice șomer își poate alege orice curs dorește, iar în momentul în care grupele vor fi alcătuite, vor începe activitățile de instruire teoretică și practică, cu accent pe partea de practică, care reprezintă 2/3 din durata unui curs de formare profesională. Șomerii, dar și toți mehedințenii interesați, sunt așteptați la sediul Agenției pentru Ocuparea Forței de Muncă din județul nostru.